tuturor, bine v-am găsit la un nou episod astăzi cu Ioni aici. Dați acolo un like și un subscribe. Și hai să vedem ce se va întâmpla în acest episod. Un like acolo și un subscribe. Noua hartă, nu? Asta e noua hartă? Da. Hai să vedem chat. Hai să... Bine. Ce dificultate. Hai așa la început, pe normal. Da, și după aia extrem. Nu știu, vedem. Tu te-ai jucat vreodată Granny? Poftim? Granny-ul normal. Nu m-am mai jucat Granny, dar nici nu știu. Mi-am venit o idee, dacă vrei, după ce terminăm pe asta, fac un episod Granny și tu îmi zici, să zicem așa, că tu te-ai mai jucat, eu nu prea știu. Ce ai, mă, că am uitat și eu unele chestii. Stai că eu încuză. Adică să zicem, fac așa, să zicem un episod, adică ca și când m-ai învățat tu, să zicem. Ai la crucea? Ia crucea. O iau eu? Da, toporul ăla, ia toporul ăla. Bine. Așa, de ce zici? Așa, ca să fie frumos, adică să zicem că tu mai ai antrenat, că tu mai știi. Da, dar nu mai știu nici eu unele chestii. Cum a făcut X-Trader acum mulți ani cu Rafael? Așa, punem senzor aici foarte frumos. Casa unde începe? Deja începe de aici, de pe scări? Ce? Din curtea și din curtea asta poate să te atace de aici. Oh, roșu s-a făcut ăla. Paramoțion, bine. Perfect. Dați acolo un like și un subscribe. Mamă, nu m-am mai jucat. Vreau să bag update cu Crăciun. Și dacă găsim un joc horror, dacă găsim un joc horror pe Roblox, poate ne mai uităm. Păi să că am băgat update de Christmas, dar nu o mapă cu zăpadă, și înțelegi? N-are cu zăpadă? Da, nu s-a băgat cu zăpadă. Păi putem să o testăm pe următorul episod. Să vedem dacă se bagă. Da. Aoleu, e un F5. Bă, ce facem, mă? Pune crucea? Nu pune crucea, nu pune. A făcut-o leacă, figurii. Aici pune crucea. Gata. Spirit Box, Ghost. Spirit Box, așa. Așa. Votează mie link la fantomă. Deja am descoperit-o? Ia stai să mai vedem un pic. Nu știu. Cam putem să mai stăm un pic, da? Tu unde ești? Ația. Ce skin de bun ai. Mersi frumos. Mai vine fantoma aia? Să vedem. I see you. E vede. Are you friendly? Who are you? I hurt you. Aolo. Nu e prea prietenoasă. Cred că mă belește pe mine. Ok, da, e foarte frumos, e imitator. How did I? Ce-o face? Ia, ne zice cum a murit. Bă, dar nu mai spama, că dacă spamezi, nu-ți mai răspunde. Are you friendly? Yeah. We're not friends, ok. Who are you? Cristiano Ronaldo. Ghost? Ghost, nu. Tu ai scris? Nu, e pe NPC-ul de la joc, fantoma. Vezi că vine, dă-te mai dăm găușa. Ai văzut cum a venit?
Am văzut, a venit sus de pe scări. Și cam gata, nu? Prima rundă. Cam da. Iată ce rulotă frumoasă. Mersi frumos. Tu ai cumpărat-o? Tu ți-ai cumpărat-o? Da, da. Foarte frumos. Hai să vedem următorul meci. De data asta pe cea mai grea dificultate. Aoleu, ai grijă, trebuie să fii atent cum te ascunzi prin dulapuri. Aoleu. Ioni, Da, ne poate. și știi cum facem la Granny? Mm. Pun eu pe acces la ecran, adică să ți se vadă ție și tu decât te uiți și îmi zici ce fac aia și ce fac aia. Aoleu, să punem maraton sau să nu punem maraton? Cum adică maraton? Fie așa, să atace fantoma mai des. Hai, bine. Dar zi, Ioni, ce zici? Dau eu pe acces la ecran ca să vezi tu ecranul, să vezi și mai zici tu câte ceva, mai zicem acolo. Cum a făcut aia Rafael cu X-Lader, parcă. Bine, frate. Așa. Să iasă șmecher episod. Poți să-i dai drumul. Bun, dă sta. Mamă, deci va fi dificultatea mai grea. Va veni aia mai des. Foarte frumos. Ia să vedem. Ia eu crucea. Ok, m-am băclat. Iau un senzor. Și iau un de ăsta. Facem aici episod șmecher. Spectre. Bă, ce-mi vine să stăm? Am câștigat, mă. Am căzut. Mi-a spart patul. L-am bătut cu sabia. El era frudeam, l-am bătut cu sabia. Taci, mă, ca să aud când vine fantomă. Destul. S-am obosit. Ce și-a dat pe... Taci, mă, din gură. Ce vrei? E ceva camere. Da, sunt. Dar e bine că fiecare cameră e unde să te ascunzi. Da. Uite osul. Aici. Aici? În bai. Da, în bai. Ia să vedem. Mă, aoleu, am aruncat MF-ul și vrea să... MF 4. Temperatura, ia să vedem. Pun un senzor. Da? Pun un senzor. Senzor. Pune, da, cum să nu. Prezint temp. Așa. Hai să vedem dacă e pe armațion. Dacă e alea roșii, parcă e pe armațion, nu? Sau albastru? Da, roșii. Ok. Trebuie să mă duc la dubițe, trebuie să fac o mișcare riscantă. Eu aici te aștept. Și fantoma? Unde mă așteaptă? Aia e problema. Nu știu. Ia vezi, e MF? Nu, i-am văzut MF 4. Ăla a venit. Aoleu, vine! Vezi că ai grijă. Tu ai crucea, stai lângă cruce. Gata. A picat în cruce? Cred că da. Mă auzi? Da, te aud. Am ieșit din casă. Unde vrei să pun? Pun aici pe scări? Ce? Senzor. Păi a atacat fantoma sau nu? Da? Și nu s-a văzut senzorii. Nu.
Aoleu. Doar că am fi Ghost Orb, dar stai un pic. Te aștept, taci. Ce zici? Zic, te aștept aici afară. Păi zic mai bine să intri aici așa, Păi unde ești? în casa aceea. Păi, Marcă, uite aici. Că dacă e ceva să vină fantoma, să nu te prind afară. și unde mă bag în caz de vine fantom? Uite aici așa, în ăsta. Unde? În cadă te bagi, în cadă, uite aici. Ok. Apeși pe hide ăsta. Ai un buton jos aici. La ce m-am băgat? Doar că am fi Ghost Orb, că n-a scris în carte. Cam avut în Ghost Orb. Afrait, Stai să mai Taie vedem. sau Iuruci? Boss, stai să mai vedem. Ai văzut cumva prete? Ceva de genul? Păi Taia, trebuie să mai căutăm prin camere. Mergem? Stai un pic, să mă uit la ceva. Hai să căutăm. Tu te duci într-o cameră, eu într-o cameră. Dar să ai greu să te ascunzi la timp. Dacă nu, ăla ești. Nu mai bine vin și eu cu tine? Vezi că atacă. Ascunde-te. M-am băgat! Așa, acum. Bravo! Ai Mamă! un ochi roșu pe ecran? Nu. Bă, frate, Bine. am avut ăsta, cum îi zice, bossule? Am avut naiba. Mi-a închis ușa de 2 ori în față. Ai și boss afară? Nu e paramoțiune, așa. Pune... A, gata. Te uiți pe geamuri și pe oglinzi. Ok. Nu e... Ioi. Doamne, ăsta am găsit și eu panoul ăsta de curent în caz de ceva. Nu, aoleu, avem craniu. Și ce înseamnă? Să nu îl atingi, că cine știe. Cine știe ce se face? Ia-te, bă, frate. Voci fantoma să vii. Ce m-a speriat? Vino cu mine. Ia uite-te aici. Ia uite. Ce? Ia uite. Știu, am mai văzut tabloul ăsta. În camerele astea am fost. Vezi că atacă. Hai repede în baie. Așa. Bun, a intrat? Da. Uleu. Ce faci? Ar putea să fie și trickster. Stai să mai vedem o evidență. Sună telefonul. Sună telefoanele. Mamă! Stai să mai verific o chestie. Deci, paramoțion n-avem, ghost writing n-avem, spirit books n-avem, ori MF, ori amprente. Da. Vezi că îți dau cu ceva. Ia uite-bă aici, ia uite-te. Ce? O și pe asta. Eu nici nu-i văd părul în cap, o fi femeie sau o fi bărbată. Ia uite cum e asta. What? Să fie. Na, bă. Mamă, câte camere cu apă murdară avem. Unde ești, boss? Aceea, mă. Afară, acei. Oh. Trebuie să ne plimbăm așa din cameră în cameră. Azi. Hai că nu mai avem multe. Ce este, mă? Aruncă cu o carte pe jos, Doamne. E lag, mamă, s-a făcut lag. Altă apă murdară.
E o casă aici. Se pare că nu se observă amprente. Ultima cameră, hai să vedem. Nu văd. Da. Nu văd amprente. Ce facem? Păi s-ar putea să fie trickster, ai jos. Înțelegi? Aha. Așa. La fix, mâncate, la fix. De ce? Veniseră? S-a închis poarta. Hai să vedem. Hai să verific ceva la Cine a taie. fost cel mai aproape de fantome? Ia. Eu. Cu 2%. Bine, dacă ar fi să fie taie, tipul de fantomă cu trickster, s-ar putea să fie undeva amprente, dar nu știu unde. Ori votăm trickster sau mai rămânem sau cum? Hai să, nu știu, hai să mai rămânem. Cum zici? Și unde mergem? Garajul ăla? Păi nu. Să vedem dacă nu e accesibil, nu merge. Ai sus? Am fost acolo, am fost. Nu prea mi-amintesc. Bravo, conexie miști. Uite bă câtă apă murdară în hotelul ăsta. S-a închis ușa. I'm scared. Nu văd amprente pe undeva. Să nu ne prinde Mi se fantoma. pare mie sau... Cred că atacă sau nu atacă, nu atacă, nu. Hai la Ghost Room. Parcă era la așa. Mă uit la o chestie. Da, Ghost Orb. Că n-a scris deloc. Ne mai uităm o dată la unde e pus să vedem. Păi mă fă 5, Doamne ajută! Înseamnă că nu i-am prete, mă fă 5. Da, și dacă e așa... Nu e trickster. Vezi că atacă, bă, câte... Ascunde-te. Gata. La fix. Mamă, cum face? Ce Fantom. vibrator direct. Fantom, tipul de fantomă și... Leci la 3. Doa. Putem să mergem. Hai că nu ne-a închis ușa. Cred că asta e. Bine că am zis și eu să mai rămânem. Ia să vedem. Am făcut un achievement. Mișto. Bine că ne-am mai dus odată la fantomă. Uite, vezi? E bun, am ajutat și eu aici. E bun. Bun, am câștigat noua mapă. Păi închide episodul, că deja e 19 minute. Și dacă vrei mai jucăm Spectre, dacă vrei tu. Nu știu. Sau dacă vrei facem ăla de Granny. Eu sunt încântat că am făcut noua mapă. Am verificat aici. Ok. Ia să-mi iau și un skin. Vreau și eu să-mi iau un skin. Shop. La shop parcă. Te duci ori la shop sau ori la event aici. La shop. Și Dar de la shop unde intru? Dar te uiți în bara aia de sus acolo. Înțelegi? Să vedem Dar ce... cred că n-ai destule puncte de alea bănuțe. Gata, mi-am luat un skin șmecher. Wow, un skin nou pe nu cumva. Păi gata, am încheiat acest episod. Eu am fost Levi 700 alături de Ioni. Mi-a plăcut meciul ăsta. Meciurile. Stai, am o întrebare. Era pe extrem? Da, în serie.
Și era și să vină, mamă, ne-am descurcat bine rău. Da. Mă mir cum a fost pe fantomă cam blândă. Da.